ca și calendar, pot să vă spun doar așa că așteptăm acest pachet de la Comisie în următoarele luni. El va fi important pentru că, repet, el va viza chiar tinerii și pe cei neangajați pe termen sau aflați în șomaj pe termen mai lung. Apropo, nu știu cum o să intre România aici, că noi după 6 luni de zile pierdem șomerii din vedere și ăsta e un fel de a ne fura singuri căciula. Pentru că nu sunt date statistice corecte din punctul meu de vedere. În alte țări nu e așa, dar evident, dacă îl recunoști șomerul un an, trebuie să-i și plătești ajutorul de șomaj un an de zi. Adăugând și persoanele care lucrează în străinătate, fie tinere, persoanele care lucrează în străinătate, asta îți explică și foarte mult din munca la negru, mă rog, ce să mai vorbim. Dar, deci spuneam că primim acest comunicare acum, o să fie un număr de regulamente și directive, adică nu o să fie o singură legislație, o să fie mai multe, e un pachet legislativ. Ca orice legislație, să știți că ea durează undeva între 2 și 3 ani de zile să fie adoptată, pentru că se fac în paralel acum, e adevărat, și analizele de către Consiliu și raportul de către Parlament, dar știți cum e, durează. Până la urmă și mesajul politic cred eu că este important și punerea temei pe agenda, cred că este importantă în sine. Nu numai, pentru că asta a tot fost pe agenda și în mandatul trecut și iată că lumea e în continuare supărată rău pe Uniunea Europeană că nu face ce trebuie pentru această creștere economică și creare de locuri de muncă. Sper ca lucrurile să miște ceva mai repede, măcar în acest mandat. La nivelul Uniunii Europene există totuși mai multe posibilități prin care statele care se confruntă cu șomaj, datorită globalizării, ca să vă dau un exemplu, pot să obțină niște susțineri financiare pentru cei care au fost disponibilizați. România foarte greu accesează aceste programe, nu știu de ce, fie nu se cunoaște suficient în țară, fie nu e un bun management făcut de Ministerul Muncii cu autoritățile locale, pentru că așa trebuie să vină, prin autorități locale. Și mai există și alte formule și e adevărat, trebuie să-ți bați capul cu ele, asta e. Ce să vă zic, nimic nu se obține ușor, dar noi nu exploatăm nici măcar ce avem astăzi la dispoziție, așa încât, într-adevăr, nu pot să nu mă întreb, bun, și în viitor, dacă o să fie mai multe posibilități financiare, vom ști să le aducem așa cum trebuie acasă? Sper!